Bună, sunt Iulia de la Jolexpert și o să vă prezint câteva aspecte de care e bine să ținem cont în momentul în care ne hotărâm să achiziționăm o lesă flexi pentru câinele nostru. Lesele flexi retractabile vin într-o multitudine de designuri, de culori sau de mărimi. Noi avem doar o parte dintre produse, repet, există mai multe variante pe piață, dar principiul de funcționare este același la toate. Produsele sunt sigilate, cele pe care le vedeți, dar pentru exemplificare o să vă arăt o lesă flexi pe care noi am achiziționat-o pentru unul dintre căței noștri în urmă cu mai mulți ani. Se văd și urmele de uzură, funcțional este la fel ca în prima zi. Designul este schimbat la modelele actuale, în special butonul este mult mai ușor de folosit. Aceasta este varianta S pentru căței de maxim 15 kg cu bandă și se întinde până la maxim 5 metri lungime. Cum funcționează aceste lese flexi? Ne permit să lăsăm câinele să se distanțeze față de noi până la lungimea maximă care este trecută pe ambalaje la achiziționare, 3 metri, 5 metri sau 10 metri. Dacă doresc să spunem să opresc câinele la aproximativ 2 metri de mine, îi dau o comandă, acționez butonul dintr-o singură mișcare cu o singură mână, iar în acest moment banda devine fixă, nu se mai mișcă, nu se mai deplasează și dezactivez din buton. Să fiți atenți și la lăcașul în care mi încape mâna, o să discutăm imediat și despre acest aspect. Pentru căței de talie mică avem în principiu 3 variante. Fie varianta cu bandă, pe care v-am arătat-o la lesa flexi folosită, fie varianta cu șnur. Pe ambalaj este trecut și acest desen, dar și scrie cord pe ambalaj. La varianta cu bandă scrie tape și este desenul cu bandă, nu aveți cum să ratați acest detaliu. Cel mai important criteriu de care e bine să ținem cont este greutatea maximă a câinelui pe care o suportă fiecare lesă în parte. Spre exemplu, varianta XS suportă o greutate de maxim 8 kg, varianta S de 5 metri suportă maxim 12 kg sau varianta S pentru căței de maxim 15 kg. Spre exemplu, dacă avem un cățel de 7-8 kg, 10, 11, putem să luăm varianta S de 12 kg sau varianta S pentru căței de maxim 15 kg. Dacă avem, să spunem, un cățel de 11 kg și ceva, eu totuși vă recomand să nu alegeți varianta aceasta de maxim 12 kg și să mergeți pe varianta superioară. Deci dacă sunteți la limita de greutate, mergeți pe varianta superioară ca să fim siguri că are rezistența corespunzătoare. Pentru căței de talie mare, lesele flexi vin doar în varianta cu bandă pentru rezistență. Sunt pentru căței de maxim 25 de kg și mai este pentru căței de 50 de kg sau varianta de 10 metri. Haideți să vedem, ca să vă fie mai ușor să înțelegeți. Să spunem că avem un cățeluș de 3 kg. Pentru un cățeluș de 3 kg, oricare dintre aceste 3 variante care vin fie cu bandă, fie cu șnur, ne sunt potrivite. Doar că trebuie să mai ținem cont și de acest lăcaș în care trebuie să ne intre mâna confortabil. Spre exemplu, în varianta XS pentru căței de maxim 8 kg, mâna mea, care este o mână medie de femeie, să spunem, îmi încape cu dificultate și atunci nu aș avea prinderea corectă. O pot folosi, dar aș prefera varianta mai mare în care îmi încape mâna ușor. Vedeți, și butoanele se acționează mult mai ușor decât la varianta folosită, modelul mai vechi pe care v-am arătat-o. Varianta XS, spre exemplu, o recomand pentru o mână mai mică de femeie sau pentru mâna de copii de adolescenți. O mână de bărbat, dacă aveți un iorchișor, s-ar putea să nu vă fie potrivit aici și vă recomand să mergeți pentru una dintre variantele superioare. Este bine acum să ținem cont de aceste detalii. Referitor la alegerea culorii sau designului, rămâne la latitudinea fiecăruia, ce îi place, ce găsește pe piață. Lesele, o parte dintre ele, mai au un lăcaș aici, de care se poate atașa dispozitivul pentru săculeți igienici. Unele dintre variantele XS nu au acest lăcaș, dacă vă interesează și acest criteriu. Cam acestea sunt lucrurile importante. Dacă aveți nelămuriri sau doriți mai multe informații, noi vă stăm la dispoziție atât pe site cât și pe pagina de Facebook, Instagram sau pe numărul de WhatsApp. Mersi!